Ora. Cățeluș. Nu. Părul. Nu. Creț. Ce? Fură. Copii. Îi fură. Copii ăla. Bobby e ăla care fură. Rața. Da. Ei, copii ăla. Bobby e ăla, da. Fură Bobby rața? Da. Nu cățelul fură rața. Ei. Da, Bobby vrea să pape rața? Da. Și cățelul ce face? Am. Ham? Nena. Nenea de sus, da, umblă cu tocuri. Da, zi. Rața din cuteț. Că. Și se jură că de teme.